Până la milion pentru Ninel, s-a mânat din suflet. Știți cu toți că e boier, e boxierul Ninel. Și atunci când au iau cu cucu, dintr-unul rămâne unul. Râde inimioara mine, ca chirie lângă mine. Ăsta este vărul meu. La mine n-ai de problemă. De la viața noastră din el. Pentru familia asta frumoase, care e prezentă și a avut plăcere de din el. Și pentru muzică mare, ia atențiune. De la nașumare cu mare mare. De la nașumare cu mare mare. De la nașumare. Pentru toată lumea prezentă, Marine. Mă ierți pe mine. Îi șpinul meu nu trebuie să te super de mine. Dă volum și nu mare la fel. Îți spune nașumare. Da, nu, hai. Pentru viața lui, pentru viața noastră, pentru Leonard Albu. Pentru Ninel. Finul lui Rafa. Deschide-l, dă volum, atac. Hai. Care era ca fratele lui. Și toată lumea prezentă cu spune nașul Rafa, da? Inele, eu. Râde inimioara mine, ca cristiană de mine. Ăsta este finul meu, ăsta e cumnatul meu. Haide, chirii de mare, familie de valoare. Ia atențiune de la viața mea, Ghini. În primul rând, pentru ce s-a botezat, casă de piatră mirilă. Pentru Sofiana, pentru Diana, pentru Diana, pentru Diana, pentru Diana. Și pentru fata voastră, pentru Selin, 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 Selin. Pentru Ianis, Ianis, Ianis. Salut! Să vină și Vica cu Piticu. Viața ta pentru Reni, Piticu. Pentru Reni. Pentru italianul Adi și Cristi Frinderu, viața mea, familia mea. Ia-o viața ta. Ușor, da? Te vă rog și vă răspund la microfon, Corine. Finule, stai lângă mine să trească cinci. Ia un tașule. Binele. Îți spune nașul să vină frizerul lângă noi aici. Ia-o. Haide, Cristi, lângă noi. Nu dăm un pas înapoi. De ce? Nu dăm un pas înapoi. Că loc și briciun cu noi. Că vreau să fac un apel, că e cel mai bun frizer, și atunci când ia mașina să termină șmecheria. Pentru Cristi, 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 Cristi. Pentru Cristi, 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 Cristi. Pentru Cristi, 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 Cristi. Saxofoane! Vino Să la! la un milion pentru familia asta frumoasă. Ia! Cea mai mare fericire când am frații lângă mine. Bine, bine! Foarte bine! Și dacă dau două venea, ca saxofonul la valoare.
Am și două vorbe pentru viața mea, pentru Chiri, te iubește frățelul meu, la fel pentru Cristi Frizerul, să rămână, pentru Victor, toată lumea prezentă, pentru Cristi Șoșoilă, să rămână să trăiască, ce iubești? Pentru grasul, Chiri! Râde inimia la mine, regina mea e lângă mine. Eu te iubesc, nevasta mea, că tu ești inima mea. Mare, mare și mai mare, că se ride pe valoare. Seline inima mea, moare Chiri pentru ea. Fericiți sunt, Doamne, Tată, fericiți, că mi-ai dat mereu tot ce mi-am dorit. Că Selina mea e regina mea, și regina mea, credincioasa mea. Ăla de acolo, că s-a venit control, să trăiască copiii. Hai cum iau ce spune. Da, iau. Ana și. Haide, haide și cune, să trăiești, boierule. N-a fost vorba de nuvele, m-am pus la și mare plăcere. Râde inimia la mine, Leonard Darbu lângă mine. Ăsta mână și cu meu, ăsta e sângele meu. Să trăiască nașul mare, pentru ce și-are valoare. Să trăiască nașul mare, Rafael are tare valoare. Să trăiască nașul mare, pentru ce și-are valoare. Să trăiască nașul mare, să trăiască fonul. Ha, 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 hai, saxofonul la valoare, mai bine mâna bună, mai nu Crișane, să danseze.
lucruri la mese. Face fratele tău. Faminare, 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 da, zice n-au. Să vă dea Dumnezeu sănătate și maximă fericire, să vă trăiască copiii ce iubiți voi. Are o rugăminte, domnul Șobolanu? Pentru Marian Albu.